Ne punem problema cum alte state reușesc fără ajutor de la Uniunea Europeană. Cum reușește Elveția? Cum reușește Marea Britanie acum după Brexit? Cum pot să-și facă școli, spitale? Ce fac primarii? Au vreun fond la dispoziție despre care noi nu știm? Investițiile în infrastructură făcute de statele dezvoltate sunt făcute din împrumut, indiferent că vorbim de împrumuturi bancare sau obligatare. Trebuie să utilizăm împrumuturile, obligațiunile, parteneriate publice-private, companii de proiect pentru a face visurile românilor să devină realitate. Deci creșterea datoriei publice interne pentru realizarea de investiții nu este un lucru rău. Și uite așa obții mult mai repede o infrastructură care să fie și utilă și într-un permanent proces de dezvoltare.